Salutare! Mă bucur să vă regăsesc pe canalul meu de YouTube după ce am scăpat cu bine de evaluarea națională. În sfârșit! M-am relaxat puțin și am și avut timp să călătoresc până acum în această vacanță. Revin azi tocmai de Ziua Internațională a Iubitorilor de Cărți, așa că vă urez la mulți ani și multe lecturi interesante. Și sper să-mi spuneți în comentarii ce carte citiți azi. Eu vă prezint un thriller psihologic scris de Sarah Pinborough, autoare care are cărți mult mai renumite decât cea prezentată azi, însă eu am intrat în contact cu scrisul ei prin această carte dăruită de o colegă. Poate cea mai cunoscută carte a acestei autoare este Prin ochii ei, sau în engleză Behind Her Eyes, care a fost transformată într-un mini-serial de succes pe Netflix. Cartea despre care vorbesc eu azi este intitulată Insomnia. Este o carte destul de complexă care o are ca protagonistă pe o femeie numită Emma. Avocată de succes, mama a doi copii minunați și având un soț iubitor și dedicat familiei, ea pare să aibă o viață împlinită. O teamă ascunsă îi umbrește însă fericirea și îi creează insomnii teribile. Ea e pe cale să împlinească 40 de ani, vârsta la care mama sa și-a pierdut mințile, a început să-și abuzeze fiicele și acestea au fost luate în grija serviciilor sociale. Convinsă că va avea aceeași soartă ca mama ei, Emma își așteaptă cu groază ziua de naștere și transformă zilele rămase până atunci într-o numărătoare inversă tensionată. Pe neașteptate, Emma este contactată de sora ei mai mare, Phoebe, față de care păstrează distanța de ani buni. Phoebe este cea care a cultivat Emmei convingerea că o să nebunească și astfel relația lor s-a răcit. Acum ea anunță pe Emma că mama lor este în spital, pe patul de moarte. Această veste face ca anxietatea Emmei să crească până la un nivel aproape insuportabil. Noapte de noapte, Emma devine din ce în ce mai îngrijorată, nu doar pentru ea, ci și pentru modul în care posibila boală i-ar afecta copiii și familia. În ciuda eforturilor Emmei de a separa trecutul de prezent, lipsa somnului duce la ciudățenii de comportament și la experiențe inexplicabile. Dacă nu ați mai citit cărți de Sarah Pinborough, pregătiți-vă pentru incursiuni ale supranaturalului în viața de zi cu zi a personajelor. Filmul vă va intriga cu siguranță, dar pentru mine a avut sens atunci când m-am gândit la simbolistica lui Ouroboros, care apare în carte. Acest șarpe în mitologia greacă și egipteană, care își înghite coada, simbolizează eterna renaștere sau unirea. Sper să împărtășiți cu mine cum interpretați voi acest final misterios pe care trebuie să-l descoperiți în carte. Vă spuneam la început că am avut examenul de evaluare națională în iunie și asta mi-a marcat viața aproape un an de zile. Mă pot regăsi în anumite momente în care Emma suferă din cauza insomniei. Așteptarea unui moment important din viață creează la fel de mult stres ca momentele în sine. Un examen în cazul meu, o posibilă boală în cazul Emmei. Cu toți avem momente stresante în care totul pare să fie împotriva noastră, iar această carte reprezintă foarte bine această anxietate, care poate crește până la paroxism dacă nu ne găsim modalități de relaxare și calmare. Cartea are categoric părți bune și mai puțin bune. Pe de o parte, am putea spune că în carte lipsește o intrigă interesantă și unor persoane le lipsește profunzimea. Pe de altă parte, suspansul vine din elementele subtile, care se adaugă treptat, ceea ce pe mine m-a prins și m-a făcut să mă întreb care va fi punctul culminant al cărții. Autoarea are un stil care pe mine mă transpune în carte și face din lectură o experiență imersivă. Ca să vă dau un exemplu, într-o dimineață, Emma se trezește după o noapte grea și atunci când este atinsă de o rază de soare, capul ei este străfulgerat de o durere aproape insuportabilă. Descrierea durerii este atât de convingătoare încât, chiar dacă nu vă face să simțiți aceeași durere, vă face să empatizați cu Emma. Cartea este compusă din astfel de momente intense trăite de Emma și de cititorii care sunt dispuși să-i fie alături. Sarah Pinborough a câștigat numeroase premii precum premiul British Fantasy în 2009 sau premiul pentru cea mai bună proză scurtă. Insomnia nu aparține genului fantasy, dar Sarah Pinborough folosește figuri de stil care fac tranziția de la fantasy la thriller un succes. Deși este o carte scrisă pentru adulți, cred că și adolescenții ar putea aprecia acest thriller. Dacă sunteți amatori de suspans, cartea este bine scrisă și vă recomand.
este siguranță un in pentru mine. Vă rog să vă abonați la canalul meu dacă nu sunteți deja abonați și vă rog frumos să mă susțineți spre a distribui recenziile care vă plac. Ne vedem în curând!